în cerul a strigat, să ne cea plină de daruri curată, Fecioară. Bucură-te și iară zic, bucură-te în Fiul tău, Andriata te ia zi din mormânt și pe morți a ridicat. Veseliți-vă, popoarelor, luminează-te, luminează-te, noule, Ierusalime, că slava Domnului se prime a răsări. Saltă cum și te bucurească, Ioane, iar tu, curată, născătoare de Dumnezeu, veselește-te într-o